Colega noastră, Irina Tabaranu, vine astăzi la Internetul Grăiește Live. De data asta vine live pentru că a avut o zi foarte plină. O să ne spună și despre ce este vorba. Dar pentru început să vorbim despre statutul limbii române în stânga Nistrului. Noroc, Irina! Hai să ne îngrijorăm! Mă auziți? Noroc! Programul Național de Învățare a Limbii Române este implementat cu succes în regiunea transnistreană, în Transnistria, și limba română, putem să spunem că revine în regiunea transnistreană, acolo unde este locul. Anul trecut, când a fost prima etapă și prima încercare a autorităților de la Chișinău să facă aceste cursuri, s-a soldat cu 320 de cetățeni din stânga Nistrului care au parcurs aceste cursuri și au trecut nivelul A1 și A2. Și Tiraspolul până la moment este cel mai timid în a face aceste cursuri. Tighina și Râbnița sunt cele mai interesate de aceste cursuri. La Tighina au fost 120 de beneficiari, la Râbnița 180 de beneficiari. Aceste cursuri au loc în școlile cu predare în limba română de regiune, păstrate cu foarte mult efort, trebuie să spunem, într-o zonă complet rusificată. Și vreau să-l ascultăm pe Oleg Popovski, un beneficiar al cursului de limba română, care, datorită acestor lecții, a dobândit cetățenia Republicii Moldova, pentru că el avea doar cetățenia rusă și a decis, după invazia rusă în Ucraina, să aibă cetățenia statului în care locuiește. Acum trebuie să-i anunțăm pe oameni că video e filmat la un microfon nu tocmai perfect, da. Dar sunt subtitrări ale discursului în română și se poate de înțeles. Ну, у меня примерно такая же ситуация, как у Луизы, то есть гражданство. Вот. Но кроме этого, есть у меня знакомые друзья в Кишиневе, которые я вижу, что по Фейсбуку они говорят все на румынском. Я как бы специализируюсь на спорте, на беге. Как бы у нас группа бегунов, в которой мы ездим в Кишинев на забеги, причем активно общаемся. Очень важно и очень нужно общаться и понимать их, и радовать их тем, что я говорю на их языке, им это очень нравится. Я пробовал в Тирасполе пройти курсы, но мне не получилось. Проходил платные курсы. Очень был рад, что весной появилась такая возможность записаться. И там долго я там приходил в лицей, спрашивал, когда начнется. В общем, наконец-то к августу это все началось, и я очень рад. Здесь рад, что тут удалось сделать вот такую среду. То есть я сюда приходил, я смог и слышать румынский, и сам говорить на румынском, и как-то уже пошло, уже начал немножко думать на румынском. В условиях, когда везде все на русском, как бы не с кем говорить на румынском. Вот. Ну и в конце декабря ездил на, сдавал еще один экзамен на гражданство. Вот. Успешно сдал. Но все равно интерес к румынскому у меня не пропал. Я буду продолжать учить, как бы, потому что это интересно и это нужно. Ar fi fost fain să-l auzim și în română. Da, era fain. Mă gândeam că poate ne oferă măcar o parte da, este din discurs. O secvență cu el, pentru că acest mic interviu va fi parte a unui material mai mare, pe care cei care ne urmăresc acum o să poată să-l vadă la zona de securitate săptămâna viitoare. De aceea el acolo vorbește un pic și în limba română. Vorbește pentru un nivel începător, însă s-a simțit destul de liber să ne vorbească în română. Irina, dar lui nivelul începător îi permite să ia deja cetățenie Republicii Moldova? A doi, da. Probabil s-a descurcat destul de bine dacă l-a susținut, pentru că din câte cunosc aceste examene sunt destul de riguroase. Indulgente. Riguroase sau indulgente? Da, nu sunt riguroase pentru că este și un examen de cunoaștere a Constituției și a istoriei. Okay. Da, sunt. Dar Moldova oferă și cursuri de limbă rusă gratuite, nu? În școală chiar. Dacă ești student, elev într-o școală de limbă română, înveți și rusă eventual, mai tine, nu? Sau nu știu dacă e obligatorie. E obligatorie? Deja este opțional. Opțional. Irina, ca să reiterăm,
programul de învățare a limbii române în Republica Moldova se desfășoară acum. Există un buget destul de generos prevăzut și oamenii din stânga Nistrului pot învăța gratuit limba română deplasându-se la Chișinău sau pe malul drept, sau pot face asta pe malul stâng? Pot face asta la Tiraspol, la Tighina, la Râbnița, direct în școlile cu predare în limba română aflate în aceste orașe. Vă să punem în comentarii și un link unde oamenii se pot înregistra pentru a participa la aceste cursuri, sau îl putem transmite cei care au poate prieteni, rude în regiunea transnistreană, pot să-l transmită acestora. Mai este timp pentru a se înregistra pentru a doua etapă a cursului național. Aceasta va fi până pe 29 februarie activ acel link, așa că toți doritorii pot să se înscrie. Sunt sigură că în a doua etapă vor fi la fel de mulți doritori de a învăța limba română și la finalul acelui interviu cu bărbatul din Tiraspol, el chiar încurajează oamenii să facă acest lucru și spune cât este el de fericit că nu... cumva nu s-a simțit intimidat, pentru că într-adevăr regiunea transnistreană este o zonă rusificată. Acolo amintim că, deși oficial cu ghilimelele de rigoare trebuie să funcționeze trei limbi, funcționează doar rusa și limba română este acolo învățată într-o limbă moldovenească cu chiriliță și oamenilor le este foarte ciudat să vadă diacriticele noastre, spun că sunt căciulițe. E destul de interesant să vezi așa dintr-o parte cum descoperă limba română, deși trăiesc atât de aproape de vorbitorii de limba română. Domnul Serghei, am uitat patronimicului Lavrov, s-ar îngrijora de vorbitori de limba rusă care încep să vorbească limba română? Или это идет ментальная работа? Eu cred că el s-ar îngrijora, pentru că același lucru... practic invaziv l-au făcut ei. Ei acum, persoanele doritoare să învețe limba română, vin de bună voie, însă limba rusă a fost introdusă în regiunea transnistreană fără să-și dorească ei acest lucru. Pur și simplu totul a fost rusificat și drapelele Federației Ruse stau acolo ca la ei acasă. Și cumva, desigur că ei se îngrijorează și de acele burse menționate pe care le oferă statul român, pentru că ei la fel oferă burse regiunilor preferențiale de ei, Găgăuzia și regiunea transnistreană, pentru că foarte multe burse sunt anume pentru aceste zone. Și foarte mulți tineri din Găgăuzia au mers la studii în Federația Rusă pentru că au fost acele cote preferențiale, inclusiv colegul nostru Slava Radulov a învățat în Federația Rusă datorită acestor locuri preferențiale. Și vedem că chiar dacă oamenii învață în Federația Rusă, asta nu înseamnă că automat trec această curățare mentală sau dispălare de creier. Irina, fenomenul limbii sau fenomenul legat de statutul limbii române în stânga Nistrului este abordat și în expoziția Wake Up Camp, care astăzi a aterizat la Bălți după ce s-a încheiat ieri la Taraclia. Vreau să te felicit că una dintre lucrările echipei tale, anume ceea ce privește drepturile omului în stânga Nistrului, a fost apreciată de musafiri. Adevărul este că era și una dintre, și este în continuare una dintre lucrările mele preferate. Vreau încă o dată să o felicit pe Cornelia Sârbu, membra echipei tale, care a creat această, mai jos Andrei, mai jos, uite asta, da, care a creat această lucrare. De altfel, lucrările din Wake Up Camp care au fost create despre stânga Nistrului sunt unele dintre cele mai interesante și reușite. Uite, această putem lucrare, să vedem acum în Zoom, da. Este vorba despre stadionul Șerif, la subsolul căruia se află o închisoare. O temniță, da. Da, uite așa o metaforă pe care Cornelia a ilustrat-o prin această lucrare. Și sărbătorim fotbalul, nu încurcați fotbalul cu politica, dar hopana, regiunea cu cei mai mari deținuți pe cap de locuitori din Europa. Probabil aceste lucrări sunt cele mai apreciate, pentru că în spatele lor este foarte multă durere.
Noi, la, prin intermediul acestei ediții de Wake Up Camp, am vrut să arătăm activismul civic al designerilor grafici și el nu poate fi fără o problemă în spate. Și problema transnistreană este una din cele mai dureroase și nu prea au fost inițiative de a o prezenta în ilustrații grafice, de aceea eu cred că este un succes a acestor lucrări, pentru că am primit și eu foarte multe comentarii. Noi, la zona de securitate, am decis să amplificăm efortul depus împreună cu Internetul Grăiește și am mers și noi la Varnița cu o expoziție fotografică a unui fotograf din Râbnița, care trăiește de mulți ani deja la Chișinău, cu expoziție de portrete. Și acele portrete cumva vin să arate că noi, oamenii de pe ambele maluri, avem trăsături comune și e cazul atunci când privim harta Republicii Moldova să vedem oamenii care sunt practic la fel, decât să căutăm diferențele, diferențe ce ne sunt inoculate de presa din stânga Nistrului, de regimul separatist, că pe ambele maluri ar locui popoare diferite, un lucru fals, și expoziția noastră vine să arate anume acest lucru. Am fost astăzi la Varnița, acolo oamenii au primit această expoziție destul de bine. Eu mă așteptam la diferite comentarii mai răutăcioase, pentru că acolo este și logo-ul nostru, oamenii ne cunosc despre poziția noastră, și dar a fost doar o persoană care ne-a spus că da, eu vă înțeleg, există un sens în ceea ce faceți voi, dar politicienii și ei nu ne duc unde trebuie și că noi vrem să reînviem Republica Moldovenească Socialistă. Și eu mă uitam la acel bărbat care are 30-35 de ani și mă întrebam oare cum știe el cum a fost în Republica Moldovenească Socialistă, pentru că probabil el nu a apucat să trăiască atât de mult timp în acea Republică Moldovenească Socialistă. El n-a apucat deloc, Irina, dacă tu zici 37 de ani, ce a fost? Bine, eu nu cred că era conștient, având o vârstă foarte, foarte fragedă. Irina, tu spui de ceea ce a fost totuși măcar câteva decenii în urmă. Eu, în ultima jumătate de an, aflându-mă în Republica Moldova, deja am întâlnit al doilea taximetrist, și nu pot să zic că merg tare mult cu taxiul. Deja al doilea taximetrist care mi-a spus că cel mai bine în Moldova s-a trăit pe timpul lui Ștefan cel Mare. Nu, cum să ai și să-i explici despre condițiile de igienă, despre războaiele de pe atunci? Da, eu cred că trebuie să explicăm, Andrei. Inclusiv noi la Varnița mergem și vorbim cu oamenii și intrăm în aceste discuții polemici pentru a ajunge direct la aceste persoane care au stat timp de 30 de ani, mai bine de 30 de ani, într-o propagandă totală, într-o propagandă venită din Federația Rusă, de la acest Lavrov. Expoziția noastră va fi la Varnița până pe 4 martie. Eu sper că dacă ne urmărește cineva din Varnița acum și o să meargă să facă acolo poze, să ne eticheteze, să spună părerea despre... Să spui locul, eu nu sunt sigur că se vede pe poster. Locul este unul extrem de bine... Oficiul Stării Civile? Da, la Oficiul Stării Civile. Unde acolo unde oamenii merg să-și facă pașapoartele. Satul Varnița, Oficiul Stării Civile, strada Tighina. Să-și facă actele de stare civilă. Pașapoartele este în altă clădire, dar este un flux foarte mare de oameni în regiunea transnistreană. Și practic am țintit în grupul nostru țintă, dacă pot spune așa. Irina, noi îți mulțumim tare mult pentru informații. Ca de obicei, bucură intervențiile tale de fiecare dată, pentru că ne ancorează într-o realitate de care mulți sunt deconectați. Ori noi, tocmai mai devreme, prin gura ambasadorului Ucrainei în Moldova, vorbeam despre cât este de important să fim inteligenți. Și în plus, noi ne convingem că Irina este un mecanism autonom, nu este un proiect al Zapadului. Nu-i așa? Noi doar asta credem. În general, toate acțiunile pe care le facem noi la zona de securitate sunt din inițiativă jurnalistică pură. Nu există sugestii din partea cuiva de a merge la Varnița și a face vreo expoziție sau de a merge direct la un fotograf din regiunea transnistreană, haide, poate faci niște poze pentru o ambasadă oarecare. Asta și mă uimește cu... Mă uimește că oamenii vin cu reacții gen, noi știm intențiile voastre, de-aia că toți politicienii sunt ne duc în altă parte, dar eu aș fi vrut cum era în trecut, când tu, zona de securitate, voi de fapt veniți cu un pod social, cultural,
în care nu, poate să nu există variabila politică. Eu sper că suntem în rând un pod informațional. Ok, da. Asta, de fapt, vrem să facem și nu am... Podul informațional e un factor cultural de legătură foarte important. Și atunci tu oferi oamenilor prilejul să citească, să afle, să citească mai departe decât titlul, să vadă că sunt deținuți până acum, care au arborat steagul Ucrainei la balcon și stau în Temniță, în Transnistria, într-o bucată de pământ nerecunoscută. Și pentru că zona de securitate este o entitate autonomă și independentă, are nevoie de sprijin. De aceea, dacă vi se pare important ce face Irina și redacția sa, aveți ocazia să faceți acest lucru printr-un patronaj lunar pe patreon.com bară zona de securitate. Eu în calitate de patroană vă spun acest lucru. Mersi, Nata, și pentru patronaj și pentru intervenția de astăzi. Da, toate aceste lucruri pe care le facem la zona de securitate ar fi imposibile practic fără susținerea oamenilor simpli. Mulțumim, Irina, o seară bună de vineri și un weekend bun și ne auzim săptămâna viitoare. Da? Ne auzim? Da, ne auzim. Pa, pa, Irina. Pa, pa, pa.